ești nebun? Sky, mai bagă încă 50 de euro. Lasă-o moartă, mă. Mamă, Vere, ești nebun? De unde atâtea donații? Coaie! Ce? Ce? What? Ce? Bă, lasă-o pula mea de donație, coaie. Ce? Fără mișto. Bă, zis unul pe cea coaie că o să-mi doneze 1000 de euro, coaie. Lasă-o moartă, mă, că eu nu cred așa ceva, mă. Bă, donație, nu. What? Ce? Nu e posibil așa ceva, mă, nu e posibil așa ceva. Ce? Kids, stay down. Man, who are you, Lămao? Mamă, coaie, 1500 de euro într-un minut? Doamne, ferească, mă, Dumnezeu și Iisus Hristos. Who are you, man? You are from Anglia? Ai bani de căști pentru toți membrii. You are from Anglia, from America, Qatar, ăștia? Nu se poate așa ceva, coaie! Bă, lasă-mă! I'm from Albania, I'm a biggest fan forever! Dă-te, morții tăi! Dă-te, că-mi bag planele! Bă, coaie, încă 1000 de euro! Mâncați-a și plata mea doar 2000 de euro, 5 minute să moară femeia 3000 de euro! Să moară femeia! Albania! Oh! Albania, România! Oh! Mamă, să moară familia mea! Ce coaie? Bă, lasă-o moartă, mă, cine e? Să moară familia dacă mi-a spart display-ul la telefon. Mi-a dat cu tastatura noastră. Bă, lasă-o moartă, mă, că nu cred așa ceva, coaie. Eu nu cred așa ceva, coaie. And you understand Romanian, bro? Mamă, tastatura s-a dus în pulă, mâncați și... Era spartă înainte, băieți? Aveți cu siguranța mea că nu mai merge. Am donații de 70.000 de euro, coaie. Mă joc Counter toată viața. Îmi fac tatuaj cu Counter, să moară familia mea, ești nebun? Bă! Nu e posibil așa ceva, coaie! N-ai cum, bă, n-ai cum, mă, n-ai cum! Bă, n-ai cum, man! Man, ce se întâmplă? Să moară familia, îmi dau laba pe live, coaie! Ce se întâmplă, coaie? 500 de... Let's go! Let's play CSGO! I give you my mom if you want! Orice! Nu e nicio problemă! Man! Where are you from, Albania? I come in Albania! I have Opel! Gaz! Bag 1 milion, merg 500 de kilometri să moară familia dacă... Albania, for me, from you, from toți băieții, să moară familia dacă... Boy, it's not possible this! Să moară familia dacă it's possible for this! Nu, stai că trebuie să caut Albania pe Google, mâncați și plata că eu nu știu nimic despre acolo. Mă, m-am toate aspirații, bă. Albania? Ce Albania, coaie, pe net? I love the drapel! Albania, red, negru, toți băieții, să moară familia dacă nu-mi place Albania rău! I give you, stay in my home! I give you my dog, if you want to... Bă, lasă-mă, bă, pula mea, că nu se poate! Man, it's not possible, this is not possible! Mă, ce sunt donațiile astea, mă, să moară familia mea? I like Dani Mocanu and Florin Salam from your country like Dani Mocanu Proxenet Music. Man, Dani Mocanu is power in Romania. It's novele, tot ce vrei, are așa, să moară familia mea. Dani Mocanu is tank, you know. Mamă, să moară familia. Am 4.000 de euro donații. Cătălin mai bagă și el 50 de euro, nice soul kid. Mamă, mâncați-și pula ta. Thank you, Cătălin. I hope your mother 1000 life in Romania. Să-ți trească mama 250 de ani, Cătăline, mâncați-și pula ta. I'm co-owner, founder on nuled.to for guys from chat. Bă, nu e posibil, coaie, să-mi dea 500 de euro să moară familia mea. Man, I'm so suspicious to enter on this link because it's still little, it's, I don't know, if I enter Steam, go, you know, and I don't enter on this, da, 5.000 euro să moară familia mea dacă te minte, ești nebun la cap. Nu se poate așa ceva, mă, mâncați-și. It's a similar like leaks from your country, coding and more stuff. Doamne, it's not possible. Man, in your country, in Albania, you have good women. Like in Romania, it's more beaches, you know? You know beaches? Like, curva, 50 de lei, clanță, muie, sucking, 50, 10 euro. And îți suge pula tantigica fără dinți. Sau, you know, premium. If you want premium, like, 1000 euro. And, Marriott, nebunel, Moet, toți băieții, știi ce zic? If you come in Romania, I have 2-3 femei. And we go. More, Moet, whatever you want. Give me your Instagram or something. And trust me, we are from another mother. They are brothers. Să mor.
Să mor. Bă, da, tastatura asta, mă... Deci tastatura asta, mă, băieți, uitați-vă cum a sărit bucăți din ea. Uitați-vă cum au sărit bucăți din ea, să moră familia. One Pepsi for you in your cinste. Tu nu mai merge. Nu se poate așa ceva! Bă, lasă moartă cu el, nu se poate așa ceva, bă, cu aia. Bă, n-ai cum să mai donezi cu 1000 de euro. Nu se poate așa ceva, mă. Doamne, ferească, mă, Iisus și Dumnezeu să mă fută, mă. Mă arunc în oglindă. You are the god on CSGO player. Să moară familia mea. You know, Pasha Biceps. I'm the Colo Biceps. I go to tournament on the astea, on the ăștia, să moară familia. De unde? Că am un meci mai prost, am 4 cu 75, să moară familia de fiecare dată când mă joc și am Global Elite. Mi-a zis mama când mă bâlbâi să fluie. If I play with this, Global Elite, you know, Global Elite is the best of the best. But I don't play așa because I don't want to go like a pro. And I play CSGO but for fun. But I play this game, not CSGO, Counter-Strike in the perspective about 20 years, 21 years ago. 99 year. De mult, 21 de ani de Counter am, să mor. And but I don't play like a professional. I play just for fun. I learn English in Counter-Strike. Like I don't speak English very good because I'm so paralyzed on the brain. Is low brain. No, mă, să moară familia mea. Doamne ferească, mă, Dumnezeu. Am trecut donațiile de data trecută să moară familia mea. El zice, ha. My body have one HP. Familia mea, dacă nu, I'm going to kill, but I giving respawn because I'm the few of the god. In 2015, 2015, 2015, I received by one friend stuck the level 1 on Steam, 50,000 level on Steam, donated me 30,000, cum mă se zice 3.000 să moară, femeia, spuneți cum se zice 3.000 că mor. It's 30,000, hai de viața, 3.500 de euro, 3,500 euro. It's the best donation of my life, I buy this computer, look. I buy this computer. It's like navetă spațială. Nu se poate, mâncați-și pula ta, Doamne ferească, mă, Dumnezeu. Bă! If you want a blowjob from me, bro, trust me, I give you full option packet. Fac o muie de lasă gura apă, să moară familia dacă mă înțelegi. Deci crede-mă pe cuvânt ce muie pot să-ți fac eu, băcată și pătă de bani ăștia. Nu-ți face nici Iisus Hristos cu aia, ești de bun. Nici zeița rar nu-ți face așa muie ce-ți fac eu. Fai de viața mea, să moară familia mea dacă nu. Come on Discord, uitați, bro. Discord is this. Come on Discord with us if you want to speak, bro. Mă, să moară familia mea cu ai 7.000 de euro donații, bă! Doamne ferească, mă, Dumnezeu, a avut cineva în România așa ceva cu aia că mi explodează venele pe mine, uite cum sunt, că man, my vene is going to brown up. I see the star green on my eyes. Să moară familia mea dacă nu vă stele verzi cu aia, să moară familia mea, explodează capul, cred că leșin. Nu e posibil așa ceva, nu se poate, bă, n-are mă cum să donezi 1000 de... Fai de viața mea, mâncați-și pula ta că m-am dus. No problem. I have one HP, e ok. It's ok, bro, it's ok. No problem. I have 4000, am 4 hernii de disc. Am mai făcut încă una să moară familia.